De la începutul lunii, aeroportul din Otopeni înregistrează zilnic în medie 140 de decolări și aterizări. Asta înseamnă aproape dublu față de ce se întâmpla în luna februarie, de exemplu, însă sub jumătate din mișcările de aeronave dintr-o zi obișnuită de dinainte de pandemie. Luna aprilie ne-a arătat niște semne că ar fi o creștere. E așa cum ne așteptam. Aviația în luna februarie-martie, într-un an normal, e scăzut. Aprilie procesăm în jur de 7-10.000 de pasageri pe zi, față de februarie când procesam 3.500, maxim 7.000 pe zi. Charterele din perioada verii și introducerea pașaportului de vaccinare ar putea duce la creșteri ușoare ale traficului pe Otopeni. Chiar și așa, problemele vor fi în continuare mari. Anul trecut, compania cu 1.400 de angajați a avut pierderi de 160 de milioane de lei. Dacă traficul și trendul scăzut față de ce ne-am prognozat în buget nu o să ne confirme că cifrele din buget sunt realiste și se vor atinge, probabil că vom merge spre analizarea unor măsuri care, din păcate, să afecteze personalul. Ne vom uita spre metodele legale, în primul rând, reducere de program, șomaj tehnic, dar decizia asta se ia în Consiliul de Administrație. Ca să mai reducă din pierderi, conducerea aeroportului a închis porțiuni din terminal și a salvat peste 2 milioane de euro care ar fi fost cheltuiți pentru mentenanță. Conducerea companiei aeroporturi speră ca vara să fie o adevărată gură de oxigen. Chiar și în cel mai bun scenariu, traficul va fi jumătate din cel de dinainte de pandemie. De la aeroportul Otopeni pentru Telejurnal, Adelin Petrișor și Romeo Stancu.